moară familia mea, uite-l pe ăla din spate, Gioconda. Amărâtă ce are. Uite-l pe ăla din spate să moară familia mea dacă te minți așa. Uite-l pe ăla din spate să moară frații mei, dacă nu spui că e bendară toată în fața lui. Uite-l și pe Gioconda, mânca. Uite-l și pe Gioconda să moară familia mea, uite toată fața lui Gioconda dacă nu are. Să mor tu, Ciodru, stai puțin, Gioconda. Dați acum, dați. La ori 2 să vă trăiască tot iubit. A trecut ori 2-ul? 200 de euro ți Ilene să bagi în Godin. Dați, tus, vă rog, suntem 1000 de persoane. Suntem 1000 de persoane, vă rog eu frumos. Haideți să punem și noi mână de la mână să moară familia mea, să-i cumpărăm lui Antonio o cămașă nouă. Să-i cumpărăm lui Darius extracțiune de 8 euro, că nu are net. Să moară familia mea, să-i încărcăm, să-i facem full-ul ăsta, să-i cumpărăm o mașină, să... Băi, haideți mă să punem toți mână de la mână, să-i facem să moară familia mea, o chirie, la o mașină mai bună. Nepoții mei, dacă nu ești amărât rău de tot. Nu ai vorbit de amărăciune.